Este necesar să slăbiți, dar simțiți nevoia să aruncați kilograme nedorite, dar este și mai important, întotdeauna țineți minte lucrul ăsta, să o faceți bine, să o faceți eficient, să o faceți ca la carte, slăbind treptat și eliminând acele abuzuri de orice fel pe care le aveți în practică, inclusiv dietele drastice. Olga Vâlcu este cea pe care o vedeți pe micul ecran în aceste clipe. Este tânăra, dacă pot să zic așa, este mama unei fetițe minunate, a reușit să dea jos mai mult de 30 de kilograme. Este o schimbare care i-a dat viața peste cap, zice ea, și a învățat-o să-și analizeze foarte bine meniul și să o facă conștiincios la ce trucuri are recurs și care sunt modificările importante din tot ce înseamnă mod de viață. Veți afla în doar câteva clipe. Salutare și bine ai venit la jurnal, bine ai venit la emisiune. Salutare! Emoții, știu, mari, le văd. Cum ai reușit la acesta? Cum ai reușit să ajungi la acest rezultat? Am reușit să ajung cu ajutorul regimului alimentar sănătos, adică modul de viață sănătos pe care și în continuare îl duc, fac sport și masaj, continui să fac. Ce greutate ai avut până să reușești să le dai jos? 95. 95 de kilograme. În cât timp le-ai dat jos pe cele 30 de kilograme? Timp de 8 luni. Timp de 8 luni. Da. Ar fi în jur de câte kilograme pe lună? 5 kilograme. Este o slăbire sănătoasă, zic eu. Da. Cum te simți și ce ai făcut propriu-zis la capitolul alimentație? Mă simt foarte bine, foarte energică, mă simt puternică, continui regim alimentar sănătos și mereu sunt în căutarea unor rețete noi. Sunt curioasă. Descoperi și iar descoperi. Da. Ai simțit modificările și pentru sănătate? Sigur. Acestui slăbit? Da. Cum anume? Foarte. Ce s-a schimbat? S-a schimbat culoarea pielii, oboseala nu persistă, din contra, chiar cu exercițiile fizice, chiar și după sala ce o fac, pot să mă duc și să alerg, adică pielea și-a revenit mai luminoasă, mai cătifelată. Olga, tu ai ajuns la 95 de kilograme. Atunci când ai apelat la sfatul unui expert, ceva nu ți-a plăcut. Adică a existat un motiv pentru care ai început să ceri ajutor și ai început să cauți soluții. Ce te deranja atunci la 95 de kilograme? Care au fost motivele serioase care te-au pus pe gânduri și te-au mobilizat, dacă pot să zic astfel? Kilogramele în plus, sigur. Doar kilogramele sau au existat modificări sau anumite stări emoționale, anumite situații, întâmplări din viața de zi cu zi? Da, au fost fizic, nu eram așa de energică, aveam dureri de spate, de picioare, mereu oboseam, mereu în casă stăteam, nici nu vroiam, sincer, să ies afară cu copiii la plimbare. Aceeași garderobă care nu-ți plăcea? Nu-mi plăcea deloc. Și nu găseai ce să îmbraci și vroiai mai mult, dar nu era de unde. Niciodată nu erau cei ce îmi plăcea pe mărimea mea. Și plus la asta, pentru copiii mei am vrut să fiu o mămică frumoasă, sănătoasă și să se bucure că are așa o mămică lângă ele. Asta e. Mai mult de 30 de kilograme, vrei nu vrei, lasă amprente asupra inclusiv modului, cum arată corpul propriu zis. Ai făcut masaj anticelulitic, adică ai purces și ai apelat inclusiv la terapii corporale care vin să ajute aceste modificări să treacă mult mai... Da, sigur. Odată cu regimul alimentar și cu sportul am făcut și masaj regulat și acum continui să fac pentru menținere. Și sigur, pielea și-a schimbat aspectul, da.
este cu mult mai catifelată și mai elastică. Ai avut probleme cu pielea de lăsată? Da. Ce ai făcut? Masaj și iar masaj. Doar și prin asta. împachetări. Ai reușit să scapi de această problemă sau încă mai persistă? Mai persistă un pic în zonele cele mai problematice pentru o mămică.